Salutare, stimați urmăritori ai canalului meu de YouTube. Prezint atenției dumneavoastră secvențe de vânătoare la vulpe și șacal. O zi de duminică reușită, plină de aventuri și adrenalină la maxim. Dimineața începuse cu un mic off-road în care echipajul principal a fost blocat. E necesară intervenția a doua mașină de teren care s-a implicat la maximum și într-un final am ieșit din acea gaură periculoasă și adâncă. Totuși la vânătoare este imprevizibil. Iată, priviți ce frumos. Vizionare plăcută și nu uitați de apreciere. Gânzare. Bună dimineața, nu începe cu ocazia. Începe cu 4 kg. Fiole. Frumoși țachi ăștia, iefighi. Așa mari n-am văzut niciodată. Până da, ne-au văzut. Frumos. Așa o dimineață. Au, priviți. Ce frumos. 1, 2, 3. Frumuseți extraordinare. Și iată, câinii facem evaluare. Specie interes cinegetic. Sigur că da! Dax, da, au intrat acolo. A fost scosă de acolo e vreo 7. În cele din urmă am reușit să înregistrez un moment absolut fantastic a câinelui de vânătoare de rasă brac german, denumit Dax, care a făcut o poziție unică și în rezultat a arătat lucru adevărat. Priviți! Bravo, Dax! Bravo! Acest moment a fost de-a dreptul senzațional. La număr mi-a venit un șacal, efectuând 3 împicături. Animalul a plecat rănit. Totuși am rămas până la sfârșit să aștept gonașii ca ulterior să verificăm dacă totuși animalul a căzut. Ia uite, e și-al rănit. Ce? Ia ca pe acolo, băi. Da, nu ia ca pe acolo, Iana, trebuie de uitat. Da, da, da. Șacal. Șacal era. Și-a fugit înapoi. Fugit ea ca așa înapoi. A? Pe prioară. Da. Ea ca pe aici n-au fugit. Fugit încolo, Iana, așa, Iana. Da, era aninat ghine.
Ричи, Ричи. Nu știu, da. Spun că l-am. Ia uite-l. Ia uite-l, e mort. A vezi? Ia uite-l acolo. Da, ui. Uite-l unde a chicat. Dă să-i văd dacă nu e. Dă să-i mai trag un foc dacă ceva, știi? Chiar poate să facă mort. Știi? Все. Pus-l. El. Hai, scoate-l. Ia iebat și greu. Da, mânca un porc. Am ușa doar. Uite, s-a dus? S-a coace tu mă, de când? Unde s-a dus? Închipuți. Avem o fotografie aici. Da, așa. Cu mânușa. Ești de aici. Cum l-ai rănit? Eu am tras, dar nu, a fugit, l-am găsit în râpă. El a picat pe urmă. Da. Și i-am mai tras una că zic să nu... Молодец, Вася, felicitări! Dar pe Andrușan zice, dă-te-o leacă mai la deal, știți? Ia acolo să vede test cum scade, ba de Alioșa acolo spune. Bravo! Da. Și Andrușa când a tras, acolo schiorlăie, dar la mine nu schiorlăit. Înapoi fuge schijac. Deci, după cum puteți vedea, în rezultatul acestei goane au fost recoltați 2 șacali, o femeie și un mascul. Un fapt îmbucurător este că, datorită acestei intervenții, va fi mai mult iepure, fazan, prepeliță și alte specii de interes cinegetic. Ultima goană ne-a oferit la fel emoții inedite, care în rezultat a fost recoltată și o vulpe datorită maestriei câinilor de vânătoare de rasa Barac German și desigur a vânătorilor noștri. Țintașul care a fost pe măsură, domnul Anatolie, a dat pușcătura finală și aici îl felicităm. Este? Da, mă, Bravo! Da, хорош! Bravo, bă, de bani, Taman i-ai schimbat direcția și au venit încoace, Taman a venit normal.
Nu, ți-o venit ghinii, eu numai cap și înapoi, știi, dar într-azăc. E răpănoasă în frunte. Da? Dă-te înapoi, poate am mai ieșeam. Auzi? Dă-te înapoi încolo. Să iasă ei. Iată și rezultatul. Bravo, băiatul! Bravo, domnule Neațol! Băi, de acolo am spus din tuman apoi. Nu, e ne-a venit, mă cape am văzut, cic înapoi, știi? Știi, ți-a venit în râpă super. Da, băi! E el! E mascul! Haide, Nico! Ieși în partea asta, ieși în coașă, ieși înapoi. Ieși încoace. Și mai, Tore? Eu am ieșit odată la Vadea Vania, o tras Vadea Vania și a ieșit la mine și capul m-a mers înapoi. Și apoi la Tore el a fugit așa și a dat în râpă. Uiva. Nu mă faci, nu mă strânge. Dar și acolo ce de motane? Motanul, băi, Oleg. Ah. Păi, dar încolo și ne-o tras, tot în vulpea asta o tras, da. Da. Sim, de acolo mergi, băi, nu vă... Ищи, Ричи, вперед, Ричи. Я у тебя еще дам. Ia. Ciorcan, cheamă-i, că ei vin la vulpea asta. Da, cheamă că vine. Au luat-o. Ei, nu știu. Vine cu o viteză. Iată, le-ai schimbat direcția înapoi. Le-ai schimbat direcția și... Eu? 1. Nu, eu m-am scap și am tras și eu fugit înapoi. Eu numai așa, silietul, de-abia am văzut. Eu nu înțeles. Da. Eu nimeris în capcană. Stați nu. Deci în urma acestei vânători am reușit să recoltăm 2 șacali și o vulpe, cât și să prindem emoții unice, pline de momente informații, peisaje nemaipomenite, ceea ce doar în natură le găsești. Doamne ajută, până la noi întâlniri!